Pentru tine ce înseamnă perioada asta de după ce ai atârnat ghetele în cui? Sau mai bine zis, spune-mă în prima zi când ai, când nu-ți venea să iei geanta astăzi la antrenament sau cum a fost? Nu, mi-a spus, decizia mea era luată din decembrie, ianuarie, 6 luni înainte. Când am, în 2013, când am câștigat primul meu titlu cu Ludogoreț, al doilea titlu al echipei, glumeam cu președintele și cu patronul echipei și le-am spus să nu se bazeze pe mine după ce punem steaua pe emblemă. Au crezut că glumesc, că era al doilea titlu. Pot spune că nimeni nu era chiar așa euforic, entuziast, să zic că da, jucăm în următorii 8 ani, ajungem la 10 titluri consecutive. Dar în martie, v-am spus, decizia mea era Da. luată din decembrie, ianuarie, după ce am vorbit cu familia, după ce am ajuns la concluzia că ajunge. În martie, sfârșitul martie anul trecut, când deja devenisem matematic campioni, i-am anunțat pe cei din conducere, le-am spus că sunt un om de cuvânt, le-am promis că mă retrag când punem steaua pe emblemă. Am ridicat mâna E bună asta. și da, nu, a fost o perioadă frumoasă, dar ajunsesem la o, să zic așa, la o automulțumire, nu, încă nu mai veneam cu plăcere, dar nu mai veneam cu aceeași dorință la antrenamente sau la meciuri și atunci am zis că e mai bine să-i las pe cei tineri să continue munca noastră, să zic așa, și să le doresc să ne depășească în rezultat. E de înțeles, practic, pe o carieră atât de îndelungată și de succes. Dar iată, foștii tăi coechipieri și prieteni, mă refer la Tama și la Săpunaru, încă joacă la vârsta asta. Nu, băi, mai puteți, ce faceți, mă, acolo? Și sunt cei mai Și buni din... joacă și din păcate pentru fotbalul românesc sunt cei mai buni. Da, țin legătura cu ei, vorbim, nu, Nu ți-au zis, haide mă suntem Cosmine, prieteni. vino lângă noi aici. Nu, nu, nu. I-am felicitat pentru felul în care joacă. Mi-am spus, după părerea mea, în campionatul recent încheiat, au fost, nu știu dacă cei mai buni, dar cu siguranță printre cei mai buni din România. Și le doresc baftă în continuare, sănătate, să fie sănătoși, să nu aibă parte de accidentări și succes. Ar fi avut loc și la echipa națională, crezi? Dacă ne uităm la ultimele rezultate ale echipei naționale, cred că da. Mi-am spus, sunt jucători care nu contează că au 38-39 de ani, dar sunt jucători care au fost în cea mai bună formă în ultimul an. Te-a dezamăgit, Cosmin, echipa națională? Sau deja e o dezamăgire continuă și nu mai ai speranțe? Nu știu dacă pot spune că sunt. Nu sunt nici dezamăgit, nici surprins. Sunt supărat ca orice român pentru rezultatele din ultima perioadă, dar cred că o să fim în continuare supărați și până când realizăm că aici suntem. Asta cred eu că în momentul de față asta e nivelul, nu ne putem ridica mai sus și cu cât acceptăm lucrul ăsta mai repede, cu atât o să fie mai bine. Păi și care ar fi soluția? Să revenim acolo unde eram odată și ne-ați obișnuit cu rezultatele? Soluția ar fi, cred că soluția ar fi la jucători. Pentru că sunt jucători cu calitate individuală foarte bună, dar v-am spus jucători care, din păcate, pentru Naționala României, din păcate, nu joacă în străinătate, cei care se duc, care au plecat în ultimul timp, nu prea joacă. Jucătorii din campionatul intern nu joacă în Europa, nu, unde ritmul e net superior celui din campionatul românesc. Și atunci, de acolo intervin problemele. Cred că ar trebui, nu știu, ajutați mai mult sau n-ar trebui să-i ridicăm
pe un piedestal după 3-4 goluri în Liga 1. Crezi că îi și afectează lucrul ăsta, faptul că se vorbește asta și sumele astea amețitoare despre care se vorbesc? Cred că le creează un aer așa de superioritate care nu îi ajută pe viitor. E slab campionatul românesc față de cum era pe vremea când jucai tu? Cred că nivelul e mai slab, pentru că înainte erau 8-9 echipe care se băteau cu șanse reale la campionat din prima până în ultima etapă. Nu uităm, era Dinamo, Steaua, Rapid, CFR Cluj, Vaslui, Poli Timișoara, Universitatea Craiova. Erau echipe bune, echipe în care se investeau bani, echipe cu jucători de calitate, echipe care an de an jucau în grupele unor competiții europene, că era Champions League, că era Europa League, nu contează, dar cred că nivelul era mult mai ridicat atunci. Ai pomenit un nume mai devreme, Dinamo. Ce sentimente te încearcă sau te-au încercat în momentul în care ai văzut situația? Dezamăgire, acolo putem spune că e dezamăgirea mare. O echipă care, cred eu, nu avea jucătorii care erau acolo. Nu sunt jucători de divizia B. Din păcate, nu știu ce s-a întâmplat acolo. Nu știu unde s-a greșit, cine a greșit, dar nu e normal să într-un an de zile să ai 50 de jucători sub contract, cred că peste 50 au fost. Și atunci așa să ne mirăm că sunt probleme cu omogenitatea, sunt probleme cu banii, când plătești 50 de salarii doar la jucători lunar, e normal să fie probleme. Părerea mea, părerea personală, e că Dinamo ar trebui să înceapă de jos, să ia de să înceapă de la început, de la zero, zic, așa, să înceapă de la zero cu un proiect sănătos, un proiect în care într-adevăr să fie implicați și fanii, pentru că au ajutat foarte mult în ultima perioadă, dar cred că e nevoie de un proiect de la zero, cum s-a făcut la Rapid. E cel mai bun exemplu. Da, practic eu nu știu dacă rușine e cuvântul propriu zis istorică ce s-a întâmplat să retrogradeze Dinamo pentru prima dată. E prima dată în istorie când retrogradează, dar din păcate asta a fost soarta echipei anul ăsta. Am spus cu greșeli, cred că din toate părțile, greșeli care se vedeau și din afară, cu schimbări de patroni, de președinți, de antrenori, de jucători, eu cred că jucătorii nici nu se cunoșteau cu toți între ei. Exact. Unul venea azi, celălalt pleca mâine. A fost ceva o degringoladă totală acolo. Din păcate s-a ajuns și în situația asta să retrogradeze. Ultimele informații pe care le văd prin ziare, nu știu dacă se poate continua în Liga 2, dar mi-a spus părerea mea e că trebuie un nou început, un început curat, plecat de la zero, știut de la început cine conduce, cine e patronul, cine e președintele, cine e antrenorul, unde se joacă. Din păcate văd că nici pe stadion, da. Nici pe stadioane nu-i primesc. Ne rugăm și sperăm toți dinamoviștii ca până în momentul în care Dinamo va ajunge din nou în Liga 1, măcar să se reușească construirea unui nou stadion, și atunci cred că ar fi un proiect mai interesant pentru mai mulți oameni dispuși să investească acolo.